măcar să se închine. Măcar să facă mătănii și alte cruciulițe. Dar să plângă pe Tamuz? Adică zeul ăsta, idolul ăsta Tamuz e bolnav? A murit? Are necazuri în familie? Fumigim și noi acolo puțin, dăm un pic de cântare, un pic de predică, un pic de poezie, un pic de laudă și închinare, mai dăm cu câte ceva, mai facem câte un concert, mai facem câte o tabără, mai facem câte o evangelizare într-un stil foarte cinematic, așa. Dumnezeu s-a apucat de săpături prin omul său Ezechiel. Bine te-am regăsit! Vreau să-ți vorbesc despre faptul că Dumnezeu s-a apucat de săpături în viața ta. S-a apucat de săpături și va da la o parte spoiala, va da la o parte zugrăveala, va da la o parte tencuiala și va căuta ce există dincolo, dincolo de suprafață, dincolo de ce văd oamenii. Vreau să-ți relatez momentul când Dumnezeu își ia bagajele și pleacă din națiunea lui Israel, de pe timpul lui Ezechiel. Relatarea spune că Dumnezeu l-a luat pe Ezechiel și l-a răpit undeva între cer și pământ, în văzduh. Și a zis: Fiul omului, vezi tu urăciunile care le fac copiii lui Israel în ascuns? De unde să văd, Doamne? La prima vedere pare totul ok. La prima vedere toți merg la templu, merg la biserică. Toți se roagă, toți sunt oameni credincioși. Toți sunt copiii Domnului. Nu văd, Doamne, nimic deosebit. Dumnezeu îi spune lui Ezechiel: vino să vezi din unghiul meu. Vino să vezi ceea ce eu văd dincolo. Și spune Ezechiel: am văzut slava Domnului, care era la locul ei, în mijlocul poporului, în templu. Dar zice Ezechiel că a văzut acolo și idolul geloziei, care era la poarta de miază noapte, în aceeași cameră cu slava lui Dumnezeu. Și Ezechiel are această uimire și Dumnezeu, cu o tristețe și o comâhnire specifică dragostei, trădării, îi spune lui Ezechiel: Ezechiel, vezi tu, fiul meu, tu, fiul omului, vezi tu ce văd eu? Parcă se simte durerea din glasul lui Dumnezeu și spune: vezi tu, fiul omului, cum ei încearcă să pună în aceeași cameră cu mine idolul gelozie, să mă facă gelos, să mă stârnească la gelozie ca să plec. Și Dumnezeu se pregătea să-și ia bagajele și să plece. Dacă îmi permiți expresia populară, să-și ia bagajele și să plece. Și Ezechiel spune: văd, Doamne. Dumnezeu spune: Ezechiel, asta nu-i nimic. Vino să-ți arăt. Vino, Ezechiel, să-ți arăt lucruri mai grozave, mai groaznice, Ezechiel. Doamne, cum se poate să fie lucruri mai grozave de atâta? Au adus în aceeași cameră cu slava ta idolul geloziei. Da, spune Dumnezeu, vino, Ezechiel, să-ți arăt lucruri grozave. Și zice: ia apucă-te și sapă în zid. Zidul dinspre poartă care dădea în curtea poporului era un loc în care nu trebuia să existe, din punct de vedere al structurii templului, cum a fost pe timpul lui Solomon, nu trebuia să existe o poartă acolo. Dar bineînțeles că ea este acoperită, este ascunsă și spune: ia sapă în zid. Ia apucă-te, Ezechiel, și sapă dincolo de creștinismul și fațada religioasă la care asistăm cu toți. Sapă puțin în zidul bisericii, sapă puțin în zidul inimii fraților. Spune Ezechiel că m-am apucat să sap și când am săpat, am dat de o poartă. Am dat de o poartă când m-am apucat să sap, care dădea într-o camară, într-o cămăruță. Dumnezeu spune: vezi tu, fiul omului, ce se află dincolo de spoială, dincolo de religiozitate, predică, cântare,
slujbă, oamenii merg la biserică frumos, îmbrăcați la costum, fiecare la slujba lui, totul e ok. Dar ia fă niște săpături, ia începe și sapă, ia vezi ce găsești dincolo de spoială, dincolo de zidul frumos al inimii. Doamne, văd o poartă, văd o ușă. Și Dumnezeu zice, intră pe ea, hai și vezi, hai să-ți arăt Fiul omului, hai să am cuiva cui să mă plâng. Dumnezeu zice, vorbesc singur. La un moment dat îi spune lui Osea, în cartea Osea, capitolul 4, Dumnezeu vorbește așa singur la un moment dat și spune, Efraim s-a lipit de idoli, lasă-l în pace. El vorbește singur acolo. Zice, mă voi lua lucrușoarele și mă voi întoarce în locuința mea. De ce, Doamne? Dumnezeu îi spune lui Ezechiel, Ezechiel, caut pe cineva să vadă ce văd și eu, Ezechiel. Tu vezi, Ezechiel? Tu vezi? Vezi ușița aceea? Da, Doamne, o văd. Mă bucur că mai e cineva care vede. Mai e cineva care vede ca mine spre Dumnezeu. Care din punctul și din unghiul de sfințenie în care se află Dumnezeu, mai este cineva care vede că dincolo de spoială este o ușă. Și intră pe ea să vezi, Ezechiel, că eu oricum văd. Dar vreau să vezi și tu. Vreau să am cu cine compătimi, cu cine mă sfătui, cu cine mă plânge, cu cine să învărs oful. Intră, Ezechiel, și vezi ce găsești. Doamne, am intrat și când am văzut acolo erau toți bătrânii lui Israel, 70 la număr, grei poporului. Chintesența religioasă a lui Israel era într-o cămăruță când am intrat pe ușa aceea, plină cu chipuri pe ziduri de tot felul de idoli și de târătoare și de blasfemietoare. Tot felul de necurății erau pe zidurile cămării aceleia. Vezi tu, Fiul omului, ce se ascunde dincolo când deschizi portița de după zugrăveală, de după poporul Domnului, biserica Domnului, copiii Domnului, pocăiții Domnului. Vezi tu ce se află dincolo. Vezi tu ce, când intri în ușița inimii lor, vezi ce au pe zidurile inimii pictate, vezi ce chipuri au. Și Ezechiel zice, da, Doamne, văd acum ceea ce nu vedeam din alt unghi, nu vedeam în timp ce eram cu poporul, văd acum lucruri grozave și grozăvii mari. Și zice, Ezechiel zice, ieșea de acolo un fum gros de tămâie. Tămâia care e simbolul slujirii, închinăciunii, inimii. Ieșea gros fumul din camera aceea. Acolo este grosul inimii poporului, Ezechiel. Acolo este pasiunea, inima și grosul evlaviei, emoțiilor, visurilor. Acolo este grosul tămâiei, în cămara aceea ascunsă a inimii, la templu. Fumigim și noi acolo puțin, dăm un pic de cântare, un pic de predică, un pic de poezie, un pic de laudă și închinare, mai dăm cu câte ceva, mai facem câte un concert, mai facem câte o tabără, mai facem câte o evangelizare într-un stil foarte cinematic, așa. Astea sunt pentru cei afară, tămâia pentru afară. În schimb, Ezechiel, vezi tu grosul fum de tămâie care este în camera aceea? Acolo e adevărata tămâie, nu ce mi-aduce mie la altar și la templu. Acolo e adevărata inimă, la afaceri, Domnule, să meargă business-ul bine, să meargă job-ul bine, să crească copiii în carieră bine, toată inima să fie acolo, să fie cel de sus, în popor, să fie cât mai cu vază, să crească în ochii lumii acestea. Acolo este inima, acolo este grosul tămâiei, Ezechiel. Vezi tu lucrurile acestea? Să stai să vezi. Vino, Ezechiel, vino încoace, Ezechiel. Vino că n-am cui să arăt. Hai să-ți arăt, Ezechiel. Hai să zici, uite-te spre miază noapte. L-a adus pe Ezechiel în unghiul din care Ezechiel trebuie să vadă cum vede Dumnezeu. Te întreb pe tine, om din casa lui Dumnezeu. Stai în unghiul din care vede Dumnezeu lucrurile.
Stai în acel ungher în care vezi cu adevărat urăciunile și grozăviile și ce dincolo de spoială. Stai în unghiul acela. Ezechiel este dus de Dumnezeu în unghiul din preajma altarului de aramă, a prezenței lui, acolo unde era slava Domnului. Și ia uite-te spre nord, ce vezi? Doamne, zice, văd pe femeile lui Israel plângând pe Tamuz. Doamne ferește! No, vezi, mă, Ezechiel, mă! Vezi, mă, ce văd și eu! Ce dincolo de spoială! Pe cum să plângă pe Tamuz, da? Măcar să se închine. Măcar să facă mătănii și alte cruciulițe. Dar să plângă pe Tamuz? Adică zeul ăsta, idolul ăsta Tamuz e bolnav? A murit? Are necazuri în familie? De a ajuns ca femeile lui Israel să plângă pe Tamuz? Mă, măcar dacă nu cădeau psihologic. Aici spune pe Ezechiel, Doamne, e un fenomen rar. Eu știu că oamenii când se închină la idol, se duc și se roagă. Eu văd pe femeile lui Israel că plâng pe Tamuz, zeitate, idol. Doamne, ce urăciune, spune Ezechiel. De ce plâng pe Tamuz? De ce femeile casei lui Dumnezeu? De ce femeile bisericii? Femeile creștinismului? Surorile noastre în credință? De ce au ajuns să plângă lucruri de nimic? De ce au ajuns să plângă pe Tamuz? De ce au ajuns surorile noastre, femeile lui Israel, femeile din casa slavii, a creștinismului, au ajuns să plângă tot felul de știri de 2 bani, tot felul de nimicuri? Au început să fie clienții știrilor care le dă lacrimi. Și vezi tu, fiul omului, pentru ce are el lacrimi? Pentru știrile de la ProTV. Vezi tu, fiul omului, pentru ce are el lacrimi? Pentru ghidușia aia care o face la România au talent. Plânge sora noastră de se prăpădește. Vezi tu, și plâng pe Tamuz. Adică tot sentimentul, toată emoția, toată energia emoțională și afectivă a unei femei din poporul lui Dumnezeu se duce către Tamuz. Se duce către telenovela aia din Turcia, turcească, către serialul ăla. Acolo sunt emoțiile, acolo sunt lacrimile surorilor din biserică. Nu s-ar pune pe genunchi, spune Dumnezeu, să verse lacrimi de mijlocire pentru vecini, pentru vecine, pentru soț, soție, copii, oameni, biserică, păstori, slujitori, lucrurile de o înaltă ținută duhovnicească. Nu, Ezechiel. Ele plâng nimicurile, plâng gunoaiele, plâng știrile, plâng serialele, le dă lacrimi la tot felul de ghidușii emoționale. Vezi tu, fiul omului, ce fac femeile lui Israel? Plâng pe Tamuz, s-au străcat la cap. Nu știe măcar să mai închine la Tamuz. Să închină la cineva care să-l plângă de milă. Dragă soră, pe cine plângi tu cu adevărat? Pentru cine ai tu emoții și îți verși lacrimi? Pentru Tamuz, care este tot una cu nimic, este un gunoi esențial? Nu e o lacrimă și pentru cei nemântuiți, să ai poft și mijlocire pentru ei, să verși o lacrimă pentru vecinul tău de la etaj? Nu ai o lacrimă pentru misionarii care sunt martirizați și care duc misiunea prin lumea asta? Nu ai o lacrimă pentru ei? Dar jale mare, Domnule! Jale mare pentru tot felul de gunoaie lumii. S-au stricat psihologic, emoțional femeile lui Israel, spune. Plâng pe Tamuz, ceva nu e în regulă. Dragul meu, Dumnezeu se pregătează așa bagajele, spune, vezi tu, Ezechiel, hai să-ți arăt lucruri mai mari, ce vină încoace, vină să arăt. Deci ia uite ce fac. Bărbații lui Israel, zice, stau cu spatele către templu și cu fața se închină la soare. Vezi? Le-a atras privirea soarele și strălucirea lumii. Dar ei sunt în templu, ei fac slujbă. Ei sunt păstorii, predicatorii, cântăreții bisericii, artiștii bisericii. Da? A zis cineva odată,
Pe ce fost să nu mă pună, mă, să cânt? Că am întrebat, dar zic, crezi că te pune să cânti? Când mergi, nu știu în ce biserică? A, ce cum să mă pune? Păi eu sunt artist, mă. Înțelegi ideea? Slujitorii din casa Domnului stau cu spatele către templu, dar privesc soarele. Ei se uită la soare pentru că soarele strălucește. Ei acum au, în sfârșit, momentul ca prin talent de vorbitor, talent de cântăreț, talent de orice fel de talent social, acum, în sfârșit, poate să se afirme în lume. Poate ca soarele să le fie călăuză, strălucirea lui să le fie închinare. Acum se caută vedetismul. Acum trebuie să faci turism bisericesc, să mergi din țară în țară, din biserică în biserică, să cânți, Domnule. Să cânți. Să te duci să predici. De ce? Păi știi, biserica nu știe să mai cânte. Biserica are nevoie de o echipă specializată. Pentru că echipa aceasta, fiind profesionistă, e mai strălucitoare. E mai artistică, lucește mai tare. Dar tu ești în templu, tu stai cu spatele spre altar și te uiți spre unghiul acela în care artiștii prestează servicii de muzică, de predică, de discursuri, fac turism religios internațional, căci acum asta are nevoie biserica Ezechiel. Ezechiel, biserica are nevoie ca în timp ce ei cred că sunt în templu, sunt în biserică, sunt în altar, să meargă să cânte cel din România în America, Domnule, să îi încânte pe ea la urechi. Despre asta are nevoie biserica. Nu să meargă în tribul cu tare, în insula cu tare, în satul cu tare. Nu să meargă acolo să ducă vestea Evangheliei. Nu pentru că acolo așa nu e strălucitor, acolo nu te laudă nimeni, acolo nu face nimeni poze, acolo nu crește audiența, nu crește PR-ul, nimic. Tu trebuie să stai cu fața către soare. Zice, vezi tu ce fac bărbații lui Israel și artiștii lui Israel, predicatorii lui Israel? Ei stau cu spatele către templu. Acesta este în secundar, aici este mâia subțire, grosul și ațintirea și privirea țintă este spre lucirea soarelui. Vezi tu, Ezechiel, lucrul acesta? Mai vede cineva ca mine, spune Dumnezeu? Ezechiel, hai încoac. L-a luat de ciuf, l-a pus între cer și pământ și zice, vezi, mă, omule? Vreau să mai vadă cineva ca mine, că e dezastru. Și eu mi-au bagajele și plec. Și Efraim s-a lipit de idol. Zice, lasă-l în pace. Vorbea singur. După care, zice că a strigat la urechile mele către cei ce trebuiau să nimicească cetatea. Și în auzul meu a strigat și a zis, veniți cei ce trebuie să nimiciți cetatea și iată că dinspre nord, dinspre miază noapte, s-au coborât 6 oameni, fiecare cu unealta lui de nimicire, dă buluc peste cetate, uif. Între ei era un al 7-lea, care era îmbrăcat în haine de in și avea călimară la brâu. Dă buzna. Și cel la urechile mele care a strigat, le-a zis, celui îmbrăcat în haine de in, treci prin cetate, pune un semn pe fruntea tuturor celor care gem și suspire din pricina urăciunilor care se întâmplă în locul acesta. Iar celorlalți, zice, le-a zis în auzul meu, treceți după el și nimiciți, bătrân, copil, fiu, fecioară, fiică, copil, orice, bebeluș, nu contează, orice, nimiciți tot. Fiți fără milă. Iar cel care avea pecetea și care căuta de pe o stradă, de pe alta, într-o biserică, într-alta, într-o casă, într-alta, s-a dus să vadă ce face ăsta aici. Uite, e la atelier. Suspină și geme pentru o răciune că se întâmplă aici. Nu suspină. Altul. Și uite-l pe ăla. Ce faci? Deci acum e director, deci e în fruntea carierei. Suspină și geme. Asta suspină și geme pentru că n-a promovat în postul superior. Și omul cu căimara la grâu, îmbrăcat în haine de in, caută cu disperare, doar găsește cât mai mulți din poporul Israel care suspină și gem să fie scăpați de cei 6 din spate care vin cu unealta de nimicire. Caută. Uite unul. Ăla suspine și geme.
Nici nu poți să-ți dai seama de momentul când Dumnezeu trece tainic și pune pecetea. Nu poți să te prefaci, Doamne, că nici nu știi când ai intrat în cetate. Doamne, să știi eu ce fac frații, ce fac pocăiți, ce fac biserica. Și mi zice, auzi, lasă frustrările religioase. Păi, vă plângeți de frustrați ce sunteți unii pe alții, că nu sunteți voi în frunte, că sunt la jos, că unul mai artist, altul mai neartist. Nu lăsăm frustrările voastre. Nu pe tine pun pecetea, ce stai liniștit. Mai când eu trebuie să pun pecetea, tu habar n-ai, tu ești la locul de muncă. Tu ești la slujba care o faci, ești în cetate cu treaba de zi cu zi, te-ai sculat de dimineață să faci o oarecare lucrare, oarecare situație, dar în inima ta, eu o să mă uit atent. Suspin și gem pentru ce se întâmplă aici. Susțin și gem pentru că vezi și tu din unghiul în care vede Dumnezeu lucrurile. Atunci va pune în pecetea tainic pe tine și nici habar nu vei avea. Vei vedea numai că atunci când va trece ninicitorii, te ocolesc și nu știi de ce. Vei vedea că în ziua judecății, când pedeapsa lui Dumnezeu se va revărsa pe pământ și asupra eternității tale, te vei minuna cum de-am scăpat, Doamne, ca pe urechile acului. Pentru că inima ta a cerut să fie pecetluită, suspinând și gemând, nu de frustrare, Domnule. A suspinat și a gemut cu adevărat, luptând până la sânge și plătind prețul adevărului și până la prigonire și răstignire dacă trebuie. A luptat cu toate armele care a avut să împiedice ca Lot în Sodoma. Deci chinuia sufletul, să împiedice nenorocirea, să împiedice spurcarea casei Domnului și a sfidării numărului Său. Și Dumnezeu, într-un moment de iureș, intră în cetate, 7 umblă cu disperare pe străzi, zice, uite la acolo, uite la suspine și geme. Și pune pecetea pe el, pe care vin nimicitorii. Dar noi nu, Domnule, noi știm sigur cum e treaba cu escatologia, noi știm exact cum urmează evenimentele să se întâmple. La noi încă n-a venit nu știu ce, n-a venit nu știu cum, deci nicio șansă să fie semnul fiarei, să fie pecetea lui Dumnezeu. Noi așteptăm un fel de cinematografică eră în care un anticrist cu chipuri, cu chestii, cu bijuterii electronice, cu tot felul de mecanisme să pune pe frunte ceva, să facă, să vină Dumnezeu, să ne pună nouă ștampilă. Așteptăm o apocalipsă cinematografică. Apocalipsa noastră trebuie să fie cinematică, Domnule, să fie ca în filme, ca la Hollywood. Că nu ne dăm seama că dă buluc în cetate cel care pune pecetea cu călimară la brâu în haine de sfințenie. Pune pecetea pe fruntea celor care suspină și gem. Și merge mai departe și vin nimicitorii. Și ce s-a întâmplat? Cel îmbăcat în haine de ne-a spus, Doamne, am terminat ce mi-ai dat de făcut. Și el i-a zis așa, bagă-te sub roțile unde se afla slava, sub altarul acela, sub heruvimii aceea. Zvârle asupra cetății simbolic cărbunii și parafrazez și scurtez, Dumnezeu se ridică cu slava Lui din mijlocul poporului și pleacă. Dumnezeu se uită cu tristețe înapoi, s-a dus prima dată până la pragul casei Domnului, parcă nu l-a lăsat inima să meargă mai departe. Ezechiel, vezi Ezechiel? Da, Doamne, văd. Ce Ezechiel, eu am plecat. Eu am plecat pentru că asta își doresc ei. Când încep să faci săpături, găsești portițele și vezi unde le e inima. Deci eu am plecat. Și spune că slava Domnului s-a ridicat și s-a auzit un bujăit ca glasul Domnului, spune Ezechiel. Doamne, și Tu oftezi. S-a auzit un oftat până toată curtea templului, spune și prin prejur, și era ca glasul Domnului. Parcă este strigătul lui Hristos pe cruce. Ah! Suspinul lui Dumnezeu și geamătul lui s-a auzit și el. Și a plecat spre prag. Doamne, numai până la prag, zice, nu mă îndur să plec, nu vine să plec.
ce se va întâmpla dacă plec? Dar ce să fac? Să uită înapoi și Ezechiel, vezi? Văd, Doamne. Uite, vin nimicitorii. I-am trimis să nimicească. Va scăpa doar cei care suspină și gem. Și parcă stă un pic în prag. Și nu se îndură să plece. Scoate un vâjei și un oftat. Ca strigătul Domnului spune, ca glasul Domnului spune Ezechiel. Nu se îndură să plece nici cum. Și la poarta de la pragul ușii spune că slava Domnului s-a ridicat și s-a dus spre poarta de răsărit a casei Domnului. S-a dus la ușă, a plecat până la ușă și parcă să mai uită o dată înapoi. Poporule, să mai uită o dată înapoi și mai oftează o dată și parcă nu-i vine să plece, parcă nu s-ar duce. Dar l-au pus în aceeași cameră cu el pe idolul geloziei. Femeile lui Israel plâng pe Tamuz și gunoaiele lumii. Ei stau cu fața să închidă la soare, bătrânii și chintesența religioasă lui Israel. Și fiecare în camera lui face necurății, are pe zidurile inimii plini de chipuri și de imagini. Dar ei sunt în templu, sunt la casa Domnului. Nu pot să mai stau la poartă, pleacă mai departe și spune că de la poartă răsărit slava Domnului s-a dus pe munte și parcă, Doamne, nu te duci direct, nu mă duc, că îi se rupe inima, mă duc așa încet. Nu uit în spate și văd că o lacrimă pentru ceea ce rămâne. Pentru că se va pieri pentru eternitate ființe care eu le-am creat. Și se uită de pe muntele de răsărit, să mai uită încă o dată spre cetate. Zice, poporule. Când m-am apucat de săpături, poporul le-am găsit. Portițe, ușițe, fum groză tămâie. Și pleacă. Zice Osea, mă voi întoarce în locuința mea. Și după de pe munte spune Ezechiel că a pierit vedenie de la mine. Până Osea spune Dumnezeu, mă voi întoarce în locuința mea. Dar spune tot în Ezechiel, așa cum eu am plecat, așa vor pleca ei în robie și vor fi risipiți pentru totdeauna. Înapoi din robia babiloniană s-a mai întors câțiva. Ce era un act simbolic. Prin cei 6, prin al 7-lea, era un ritual care Dumnezeu îl făcea premergător a ceea ce urma să facă când a venit Babilonii de a ucis copil, fecioară, văduvă, bătrân, bărbat, tot. Și ce n-a ucis a luat în robia babiloniană. Și de acolo nu s-a mai întors decât o mână de oameni. S-a mai întors în robie după 70 de ani de robie. În timp ce Dumnezeu a zis, așa cum eu am plecat, așa veți și voi pleca și veți fi împrăștiați. Iată, dragul meu, vezi că Dumnezeu s-a apucat să facă săpături în viața ta. Slujitorule, Dumnezeu s-a apucat să facă săpături în viața ta. Vezi ca nu cumva să dea de uși pe cămărul ascunse ale inimii tale. Vezi ca nu cumva să găsească în tine niște lacrimi pentru Tamuz, pentru nimicuri, în timp ce slujbele urgente lui Dumnezeu stă fără lacrimi. Vezi ca nu cumva să stai cu fața spre soare, artistule, predicatorule, vorbitorule, artiștii Domnului și grupurile specializate în slujiri ale Domnului, cumva să stai cu fața spre soare. Că acolo e mai spectaculos, acolo e mai cinematic, acolo e mai multă audiență. În timp ce stai cu spatele spre altarul Sfințeniei și de unchiul în care Dumnezeu vrea să slujești. Și așa cum plec eu, așa veți pleca și voi. Îi spune la un moment dat lui Osea, zice, ce să-i fac lui Efraim? Ce să-ți fac, Efraime? Ce Evlavia ta e carova, dă soarele, pac, s-a dus. O, facem, Evlavie, credință, discuți, faci, vezi, plin de Evlavie, când colo, ține până dimineață. Dă soarele, pac, s-a dus. Altă, am venit preocupările zilei, s-a dus roa, a doua întâlnire, a doua dată, din nou. Da, este, facem, așa, e bun, ala e. Ce să-ți facă, Efraim? Ce Evlavia ta e ca roa? Când să ăsta, pac, s-a dus. Și ce mai jos zice? Aurul legământul ca niște oameni de rând. Ei care sunt o viță nobilă, care sunt fii ai cetății eterne, care vor moșteni viața eternă în lumile viitoare. Ei o seminție aleasă de preoți. S-au comportat, zice, ca niște oameni de rând. Aurul legământul cum rupe
oamenii de rând. Nu e nicio diferență între ei, zice. Uite, între ei și oamenii de rând, între spectacolul lor și spectacolul oamenilor de rând, între biserica lor și biserica oamenilor de rând, între predica lor și predica oamenilor de rând, între bârfa lor și bârfa oamenilor de rând, între artiștii dintre ai noștri și ai lor, zice, și nu e nicio diferență. Zice, ei au rupt legământ, zice, ca oricare om de rând. Ești un om de rând? Să ești Fiul lui Dumnezeu care ții legământul și nici de cum nu poate Dumnezeu să te confunde. De ce să ca oamenii de rând? Și împăratul ce dă mâna cu bajocoritorii. Și-o treabă, nu contează cine dai mâna, cu cine te aliezi, cu cine intri în alianțe, cu cine faci lucruri importante să meargă înainte. Nu contează. Și împăratul lui Israel, care trebuie să fie simbolul lui Dumnezeu pe pământ, ca sfințenie și așa, el dă mâna cu bajocoritorii. Vezi tu, fiul omului. Dragul meu, Dumnezeu s-a apucat de săpături în viața ta. Bagă de seamă. S-ar putea să dea spoiala la o parte, să găsească o ușiță. Rămâi în alertă. Dă buzna în orice moment. Și habar n-ai când trece cel care pune pecetea. Lasă escatologia sub formă cinematică. Cai, vers pe pereți și chestii. Cel care pune pecetea cu călimanul la brâu a trecut tainic, profetic. Tu habar n-ai când a trecut. Să-ți pune pecetea pe frunte. Ca să scapi. Vei avea pecetea pe frunte dacă tu zi de zi, clipă de clipă, ca dovadă că ești un om născut din nou și nu ești ca cei de rând. Nu te comporți ca cei de rând, nu ai biserica ca cei de rând, nu ai trăirea și slujirea ca cei de rând. Atunci te va identifica în grabă care trece așa, în urgența aceasta a lui Dumnezeu și te va pecetui și în spate va veni nimicitorii. Vezi că Dumnezeu s-a apucat de sapă. S-a apucat să scormonească. Va da spoiala la o parte. Rămâi în alertă. Rămâi pe sfințenie. Rămâi și vezi lucrurile din unghiul în care vede Dumnezeu. Efraim s-a lipit de idol. Lasă-l în pace.